Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mânghietorule, Duhul adevărului care pretutindene ești și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție ca unui stăpân noi, păcătoși și robii Tăi. Miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește de vrăjmașii noștri. Că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-ne o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și într-unul Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tată s-a născut, mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut și nu făcut. Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vie cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce este împreună cu Tatăl și cu Fiul închinat și slăvit, care a grăit din proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez întru iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea. Întru credincioșia Ta, auzi-mă întru dreptatea Ta. Să nu intre la judecată cu robul Tău, căci nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calc în picioare. Făcut m-a să locuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri. S-a mâhnit în mine duhul meu, întru mine inima mea s-a tulburat. Adus mi-am aminte de zilele cele de demult, cugetat am la toate lucrările Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit.
întins am către tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ încețoșat. Degrabă auzi-mă, Doamne, ca a slăbit duhul meu. Nu-ți întoarce fața ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se pogoară în mormânt. Fă să aud dimineața mila ta, că la tine mi-e nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge, că la tine am ridicat sufletul meu. Scoate-mă de la vrăjmașii mei, Doamne, că la tine am scăpat. Învață-mă să fac voia ta, că tu ești Dumnezeul meu. Duhul tău cel bun mă va povățui la pământul dreptății. Pentru numele tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Întru dreptatea ta scoate din necaz sufletul meu. Și întru mila ta vei sfârși pe vrăjmașii mei și vei pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu. Că eu sunt robul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Cel care verși mir de mult preț la toată lumea și mie celui nevrednic și mai mult decât toți păcătos, dăruiește-mi ca să-ți aduc ție cântare, Părinte Nicolae, tu ca acela care ai îndrăznire către Dumnezeu. Slobozește-mă din toate necazurile, ca să-ți cânt ție, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. Arătatul te-ai învis împăratului celui cinstitor de Dumnezeu și pentru moartea voievozilor acelora l-ai îngrozit și de grab ascultând porunca ta, Nicolae, a porunci ca să eliberezi pe dânsii. Pentru aceea, ei au fost cuprinși de bucurie și de frică, iar eu cu dânsii grăiesc ție, Sfinte Nicolae. Bucură-te, capul cel sfințit, bucură-te, cel care sfărând capul cel diavolesc prin rugăciunile tale. Bucură-te, slujitor al împăratului tuturor, bucură-te, ajutătorul celor credincioși, bucură-te, întărirea ortodoxiei, bucură-te, pierzătorul celor fără de lege, bucură-te, cel care ești însuflat cu suflarea Duhului Sfânt, bucură-te, cel care ai pierdut viforul mulțimii zeilor, bucură-te, cel care ești dinpreună vorbitor cu îngerii, bucură-te, îngrozitorul demonilor, bucură-te, glasul dumnezeieștilor cuvinte. Bucură-te, cel care a stupat gurile ereticilor, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. Pe pământ al doilea înainte mergător te-ai arătat, Nicolae, spre mustrarea fără de legilor, ca acela a mustrat pe Irod, săvârșitorul fără de legilor, iar tu ai rușinat pe Arie cel orbit cu eresul și toată lumea ai voit să o curățești de învățăturile lui cele nedrepte și turma ta a o luminau ca un părinte și învățător. Pentru aceea cântăm lui Dumnezeu, aliluia! Vrând dimineața Avlavie, după porunca împăratului să scoată pe cei legați din temnițe spre tăiere, mai înainte ai apucat prin vis și îngrozindu-l pe el ai zis, nimic să nu faceți bărbaților acestora, că nevinovați sunt spre tăiere. Pentru aceea și noi grăim ție, Nicolae Mărite. Bucură-te, mare făcătorule de minuni, bucură-te, grabnic ajutătorule! Bucură-te, cal folositorule, bucură-te, cercetătorul celor necăjiți, bucură-te, liman cel lin al celor înviforați, bucură-te, mângâierea celor care plâng, bucură-te, hrănitorul celor flămânzi, bucură-te, povățuitorul celor orbi, bucură-te, bogăția săracilor, bucură-te, toiagul cel tare al bătrâneților, bucură-te, cununa bisericii, bucură-te, părintele săracilor și bun dăruitorule, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. Am auzit, Nicolae, de minunile tale și m-am spăimântat, că de bucurie și de frică, fiind cuprins, ce am a răspunde nu mă pricep, ci tu, prin rugăciunile tale cele treze, luminează mintea ca să cânt lui Dumnezeu împreună cu tine, aleluia. Arhanghelii cu îngerii se minunează, Părinte, de credința ta cea tare către Dumnezeu. Apostolii și prorocii se laudă cu tine. Oamenii cei drept credincioși spre tine au nădejde. Pentru aceasta și eu, deși sunt nevrednic, gresc ție, Sfinte Nicolae. Bucură-te, cel care împreună locuitor ești cu îngerii. Bucură-te, cel care aduci întristare diavolilor. Bucură-te, cel care e slujitor asemenea lui Grigore, teologul în preoție. Bucură-te cu Ioan Gură de Aur, dinpreună vorbitorule. Bucură-te, prietenul marelui Vasile. Bucură-te că dinpreună cu dânsii tai resurile. Bucură-te, cel care porți o credință cu dânsii. Bucură-te că faci minuni pentru împăcare.
bucură-te că tu curăți lumea de mulțimea zeilor, bucură-te cel care ai vorbit mai înainte despre cinstire născătoare de Dumnezeu în biserică, bucură-te că ai rușinat pe Arie înșelătorul la sobor, l-ai învins, bucură-te că pe fecioarele acelea le-ai oprit de la împreunarea cea desfrânată, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. O mare făcătorule de minuni Nicolae, deși pe fecioarele acelea voiau tatăl lor să le dea, din pricina sărăciei la desfrânare, tu, părinte, mai înainte apucând aur din destul tatălui lor ai dat. Pentru aceea, nepricepând ei de unde se făceau acestea, minunându-se au cântat lui Dumnezeu cântare, Aleluia. Ca să arăți a ta milostivire către cei săraci, prea fericite, bătrânului noaptea într-o ascuns trei legături de galben ai dat, izbăvindu-l pe el și pe fetele lui de la căderea în păcat. Pentru aceea auzi de la toți, bucură-te visteria mielului lui Dumnezeu, bucură-te primirea mai înaintea conștiințelor lui, bucură-te dătător al bunătăților lui Dumnezeu, bucură-te hrană și bucuria celor care aleargă la tine, bucură-te pâine pentru hrană neîmpuținată celor lipsiți, bucură-te bogăție de Dumnezeu dăruită celor care viețuiesc în lipsă pe pământ, bucură-te ridicare grabnică a săracilor, bucură-te limpede cugetarea celor necăjiți, bucură-te că ești blând ascultător celor neputincioși, bucură-te dulceața toată lumea, bucură-te mirele celor trei fete, bucură-te izbăvitorul necazurilor mele prin rugăciunile tale, bucură-te Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni, către biserica ta mergând oarecare Vasile, sârguindu-se să-și aducă dar, a fost răpit de agareni și l-au dat pe el ostașii lui Amira, stăpânului lor spre slujbă, iar părinții lui, deși erau întristați, n-au încetat, însă a îndreptat către tine rugăciuni și trecând ziua praznicului tău spre seară, l-ai pus pe el înaintea lor și văzând ei aceste minuni, cu tine cântare de bucurie lui Dumnezeu cântau Aleluia. Mergând fiului Agricola să dea un pahar lui Amira, a stat înaintea lui cu frică, iar tu, părinte, rugat fiind de părinții lui, l-ai izbăvit pe el din mâinile lui Amira în acel ceas. Pentru aceea, cu dâns și grăimție, Nicolae, ca unui bun păstor, bucură-te, ierarhul Domnului, bucură-te, luminată propovăduirea creștinătății, bucură-te, cel care porți nume de biruință, bucură-te stăpânirea patimilor celor neroditoare, bucură-te aducerea de roadă a pomilor celor duhovnicești, bucură-te îndreptătorul drept credincioșilor, bucură-te prădarea păgânătății, bucură-te doctorul cel fără de plată, bucură-te că în dar luând, în dar împarți tămăduiri, bucură-te al celor neputincios bun păstor, bucură-te cel care izgonești dintre noi pe slujitorii cei diavolești, bucură-te desfătarea toată lumea, bucură-te Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Minunată s-a arătat nașterea ta, Nicolae, credincios fiind tu pe pământ din vremea nașterii tale, că ai sup numai din sânul cel drept și de la sânul Maicii tale te-ai cunoscut făcător de minuni. Pentru aceea și acum cu tine cântăm lui Dumnezeu, Aleluia. De împresurările diavolești izbăvește-i pe oameni, părinte, cu rugăciunile tale, cel care cu râurile sudorii tale ai stins mulți zeilor celor păgâni, pentru aceea și acum dăruiește vindecări neputințelor noastre ierarhe, ca să te lăudăm pe tine zicând, bucură-te Nicolae, bucură-te făcătorule de minuni, bucură-te ierarhe, bucură-te preacuvioase, bucură-te prea fericite, bucură-te cel care ești cu nume mare, bucură-te prea mărite, bucură-te hrănitorul postitorilor, bucură-te învățătorul înfrânării, bucură-te îndreptarea celor rătăciți, bucură-te că altceva nu știm să grăim decât numai bucură-te, bucură-te că prin tine ne îndestulăm de lumină, bucură-te Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Având vicleană cunoștință, Aria a început a învăța eresurile cele fără de Dumnezeu și a intrat în turma ta ca un lup, vrând ca o fiară să o apuce, dar tu, prea lăudate, de grabă alergând către stăpânul, cu rugăciunile tale ai izgonit toată nebunia lui și ca pe o fiară cumplită l-ai surpat. De aceea cu tine, Nicolae, cântăm lui Dumnezeu, celui care ți-a dat ție aceste puteri, Aleluia. Mai înainte, împotrivindu-te eresului lui Arie, cel de trei ori blestemat, ai rușinat a lui fără de Dumnezeu învățătură și ca pe un al doilea Iuda, surpându-l, l-ai lăsat. Pentru aceea și noi grăim ție neîncetat. Bucură-te, întâi stătătorule pe scaunul mirelor, bucură-te, mare ierarh al Chiei, bucură-te, cale nerătăcită a celor care înoată pe mare, bucură-te, liman care dai
ai sunet de dumnezeiască glăsuire, bucură-te, chimbal, bine răsunător, bucură-te, trâmbița Sfintei Trăim, bucură-te că ai stricat trâmbița eresurilor lui Arie, bucură-te, zicea ție Constantin, bucură-te, agrăiție Avlavie, bucură-te, a adus ție tatăl cu fetele, bucură-te, au grăit Agricola cu Vasile, bucură-te că prin tine de mânia potopului izbăvindu-ne pace cu Dumnezeu aflăm, bucură-te, Sfinte Erarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. Minune dumnezeiască te-ai arătat fericită celor care aleargă la biserica ta de Dumnezeu purtătorule, de multe feluri de necazuri și năvăliri izbăvindu-i, Părinte, pe cei care după Dumnezeu spre tine cu credință și-au pus nădejdea cântând Aliluia. Ca acela ce ai îndrăznire către Hristos Nicolae, fiindcă turma lui o păzești de lupii cei văzuți și nevăzuți și de cei care scapă sub acoperământul tău, nu te întorci și nouă celor care suntem învăluiți de gânduri și de lucruri viclene, întinde-ne mână de ajutor, Părinte, ca să te lăudăm pe tine zicând: bucură-te, Nicolae prea lăudate, bucură-te, întărirea mirelor, bucură-te, podoaba lichiei, bucură-te, cârmuitorul cel bun, bucură-te că dinpreună cu îngerii salți, bucură-te căci cu arhanghelii te veselești, bucură-te că fără materie cu heruvimii slujești făcătorului, bucură-te că pe Arie diavolul cel întrupat l-ai surpat, bucură-te cel care dăruiești bun miros, bucură-te cel care respingi mirosul cel rău, bucură-te albeală ce speli patimile, bucură-te roșeală ce acoperi păcatele, bucură-te Sfinte Erarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. Nu pricepem de unde vom începe a-ți aduce laudă, Părinte, care cântare îți voi cânta, sau cu ce cununte vom încununa, că de ne vom aduce aminte de voievozi ne minunăm, de Vasile ne mirăm, despre frecioarele acelea nu ne pricepem ce să grăim. De toți doar ne minunăm și dinpreună cu tine lui Dumnezeu, celui care ți-a dat ție cele preamărite, laudă-i trimitem cântând cântarea Aliluia. Văzând stăpânul la toate neamul omenesc, pierzându-se cu ieresul nebuniei lui Arie, pe tine te-a dat mustrător nebuniei lui, dar tu, Părinte, de la masa învățăturii dumnezeiești ca pe un urât l-ai lepădat, iar pe noi cu aluatul ortodoxiei ne miluiești ca să cântăm ție. Bucură-te, Nicolae, Israelul cel nou! Bucură-te, sabia ascuțită ce taine dumnezeirea! Bucură-te, întărirea credincioșilor! Bucură-te, omorârea celor fără de lege! Bucură-te, cel care ai luat Duhul Sfânt ca pe un porumbel! Bucură-te, cel care neci duhurile cele viclene în marea cea de foc! Bucură-te, porumbelul lui Dumnezeu! Bucură-te, cursă pierzătoare asupra celui viclean! Bucură-te, cel care dăruiești celor legați slobozire! Bucură-te că ai legat resurile cele fără de Dumnezeu! Bucură-te că deschizi gurile ortodoxilor! Bucură-te că legi limbile celor vicleni! Bucură-te, Sfinte Erarhie Nicolae, mare făcătorile de minuni! Am auzit pe Vasile acela grăind și înaintea tuturor, spunând minunile tale pe care le-ai făcut cu dânsul, Părinte, și minunându-ne am preamărit puterea tatăție de Dumnezeu, că tu, ca un bun păstor, te grab alergi către cei care te roagă pe tine. Și pentru toți te rogi lui Dumnezeu, stăpânului cântând Aliluia. Izbăvește-ne, Părinte, cu rugăciunile tale, ca pe Vasile acela. Auzi-ne, Părinte, cu auzul tău, precum i-ai auzit pe voievozii cei legați. Dă-ne mână de ajutor, Nicolae, precum ai dat celor care fuseseră învăluiți în mare, ca să grăim ție acestea. Bucură-te, al doilea Moise, bucură-te, tablă duhovnicească, bucură-te, haina preoției, bucură-te, mai înainte, arătătorul dreptății, bucură-te, întunecătorul nedreptății, bucură-te de Dumnezeu încununate, ierarhe, bucură-te, cel care îngrădești gurile celor huluitori de Dumnezeu, bucură-te, lumina cea aprinsă cu dumnezeiască văpaie, bucură-te că ai stins văpaia cea diavolească, bucură-te, aur de Dumnezeu lămurit, bucură-te că ai afundat pe Satana ca un plumb în adânc, bucură-te, mărgăritar mult luminos, bucură-te, Sfinte Erarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. Tu ești păstorul cel bun, Nicolae, că pe turma ta o povățuiești către pășunea cea duhovnicească și din izvorul raiului o adapi pe ea. Pentru aceea, dinpreună cu tine, cântăm lui Dumnezeu Aliluia. Pom al raiului fiind fericite, că ai stâlpări de rugăciune încetate către Dumnezeu, dă-ne nouă sub umbra acelora totdeauna a ne umbri, ca să grăim ție. Bucură-te, viețuitorule, în lăcașul cel prea înalt. Bucură-te, cel care neci pe fiii diavolești. Bucură-te, păzitorul rânduielii tale. Bucură-te, mitropolite. Bucură-te că ai rușinat basmul eresurilor lui Arie. Bucură-te, maica mulțimii popoarelor pământești. Bucură-te, rana mulțimii diavolilor.
Bucură-te, Părinte și Învățătorule! Bucură-te că pe dascălul eresurilor le-ai rușinat! Bucură-te cel care ai cinstit căruntețile, înfrumusețându-le cu înțelepciune duhovnicească! Bucură-te cel care ai rușinat căruntețile lui Arie cele urâte! Bucură-te că prin tine ne-am învățat a ne închina ziditorului în trăime! Bucură-te, Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni! Înțelepciunea ta, cea întru tot cinstită pe Arie cel rătăcit la rușinat, și mintea ta a stricat mulțimea zeilor, mântuiește și sufletele noastre cele rătăcite și ne învață a cânta cu tine lui Dumnezeu. Aliluia! Cu inima ne-am spăimântat, cu sufletul ne-am tulburat, cu limba nu pricepem ce să grăim fără numai acestea. Bucură-te cel care ești mai mare între preoți, bucură-te cel care ești întâi stătător pe scaunul mirelor, bucură-te împreună șezătorule pe scaun cu apostolii, bucură-te cel care ești lumină înaltă, bucură-te cel care ai surpat înălțările gândurilor celor diavolești al lui Arie, cel bârfitor, bucură-te rădăcina pomului dumnezeiesc, bucură-te că ai tăiat rădăcina eresurilor satanei, bucură-te pomul cel sădit de îngeri, bucură-te cel care a încuiat pe îngerul satanei într-o adânc, bucură-te liman lin al celor învăluiți, bucură-te bun crâmuitor al corabiei celei duhovnicești, bucură-te că prin tine ne învrednicim de viața cea fără de sfârșit, bucură-te Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. O prea minunate Părinte Nicolae! Plângem și alergăm către al tău sprijin, aducându-ți ție acum această puțină rugăciune, ca să ne izbăvești de chinul cel de veci prin rugăciunile tale ierarhie prea lăudate și să ne învrednicești veșnicei împărății, ca dinpreună cu tine să cântăm cântare lui Dumnezeu. Aliluia! O prea minunate Părinte Nicolae! Plângem și alergăm către al tău sprijin, aducând-ți această puțină rugăciune, ca să ne izbăvești de chinul cel de veci prin rugăciunile tale ierarhie prea lăudate și să ne învrednicești veșnicei împărății, ca dinpreună cu tine să cântăm cântare lui Dumnezeu. Aliluia! O prea minunate Părinte Nicolae! Plângem și alergăm către al tău sprijin, aducând-ți acum această puțină rugăciune, ca să ne izbăvești de chinul cel de veci prin rugăciunile tale, ierarhie prea lăudate, și să ne învrednicești împărăției veșnice, ca dinpreună cu tine să cântăm cântare lui Dumnezeu. Aliluia! Arătatul te-ai învis împăratului celui cinstitor de Dumnezeu și pentru moartea voievozilor acelora, l-ai îngrozit pe el și de grabă ascultând de porunca ta, Nicolae, a poruncit ca să-i elibereze pe dânsii. Pentru aceea au fost cuprinși de bucurie și de frică, iar eu cu dânsii gresc ție, Sfinte Nicolae, bucură-te capul cel sfințit, bucură-te cel care ai sfărâmat capul cel diavolesc prin rugăciunile tale, bucură-te slujitor al împăratului tuturor, bucură-te ajutătorul celor necredincioși, bucură-te întărirea ortodoxiei, bucură-te piezătorul celor fără de lege, bucură-te cel care ești însuflat cu suflarea Sfântului Duh. Bucură-te cel care ai pierdut viforul mulțimii zeilor, bucură-te cel care ești împreună vorbitor cu îngerii, bucură-te izgonitorul demonilor, bucură-te glasul dumnezeieștilor cuvinte, bucură-te cel care a stupat gurile ereticilor. Bucură-te, Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcător de minuni, cel care verși mir de mult preț la toată lumea și mie celui nevrednic și mai mult decât toți păcătos, dăruiește-mă ca să-ți aduc ție cântare, Părinte Nicolae, tu ca acela care ai îndrăznire către Dumnezeu, slobozește-mă din toate necazurile ca să-ți cânt ție. Bucură-te, Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. O prea bunule Părinte Nicolae, păstorul și învățătorul celor care aleargă cu credință către a ta folosire, și cu fierbinte rugăciune te cheamă pe tine, sârguiește de grabă a le ajuta. Izbăvește turma lui Hristos de lupii ce o răpesc pe ea și toate părțile creștinești le ocrotește și le păzește prin sfintele tale rugăciuni, de gâlcevile lumești, de cutremur, de venirea altor neamuri, de robie și de războiul cel dintre noi, de foame, de potop, de sabie, de boală și de moarte grabnică. Și precum ai miluit pe cei trei bărbați care ședeau în temniță și i-ai izbăvit pe ei de mânia împăratului și de tăierea sabiei, așa ne miluiește și pe noi, cei care cu mintea, cu cuvântul și cu lucru suntem într-un tunericul păcatelor și ne izbăvește de mânia lui Dumnezeu și de chinul cel veșnic, pentru ca prin mijlocirea ta, cu ajutorul, cu mila și cu harul lui Hristos, Dumnezeu să ne dea viață liniștită și fără de păcat, ca să viețuim în veacul acesta și de partea stării de-a stânga să ne izbăvească și de partea de-a dreapta împreună cu toți ființii să ne învrednicim. Amin.